zilele noastre ne-a intrat în rutină să urmărim fel de fel de controverse la show-urile TV, ori să privim cu interes scandalurile mondene. Dar imaginați-vă cum erau cancanurile prin anii 1800-1900. Mă refer la anii de glorie ai culturii române, când, în localurile din centrul Bucureștiului, aveau loc veritabile furtuni de opinie, controverse literare sau politice, ori bârfe care mai de care. Calea Victoriei, cu străzile adiacente, erau inima capitalei, unde forfota începea dimineața și ținea de obicei până în zorii zilei următoare. Cine nu a auzit de cafeneaua Fialkovski, de terasa Oteteleșanu, de casa Capșa sau de berăria Gambrinus? Timp de aproape 50 de ani, în perioada anilor 1853 și 1898, Fialkovski s-a aflat la parterul și subsolul clădirii de la intersecția străzii Regale, astăzi strada Ion Câmpineanu, cu calea Victoriei, lângă vechiul sediu al Teatrului Național București. Cafeneaua era un loc frecventat mai ales de artiști și de scriitori. Terasa Oteteleșanu era o cârciumă situată pe calea Victoriei la numărul 49, unde erau nelipsiți Mihai Eminescu, Alexandru Vlahuță, Ion Luca Caragiale, George Coșbuc și mulți alții. Diminețile, la casa Capșa, își servea cafeaua cu lapte Camil Petrescu, însă aici erau mulți clienți fideli, printre care și poetul Ion Minulescu, scriitorul Zaharia Stancu, o seamă de jurnaliști și de politicieni. Ion Luca Caragiale a deschis în anul 1901 berăria Gambrinus, care era situată într-o clădire ce se afla vis-a-vis de Teatrul Național București, actualul Hotel Novotel, mai exact la intersecția Căii Victoriei cu strada Ion Câmpineanu. Oare ați putea să vi-l imaginați pe marele dramaturg cu șorți de ospătar și mâneci suflecate în timp ce servea clienții? Da, era unul dintre obiceiurile lui Caragiale, care nu rata ocazia să servească odată cu berea și câteva ironii la adresa anumitor clienți ai săi. Bucureștiul cu rime acide. Plin de farmec și povești, Bucureștiul de altădată freamătă când zâmbești, ascultându-ți inima acordată. La cafeneaua Fialkovski vedeai pe Arghezi și pe Macedonski. La terasa Oteteleșanu te însoțeau Minulescu și Rebreanu. La Capșa se întâlneau seniorii, plini de vervă la un vin, să-și împărtășească din istorii îndulcite cu pelin. La Gambrinus, Caragiale l-a trădat pe Eminescu când s-a amorezat de Micle. 2 note, Terminat și Maiorescu. Oraș al grădinilor de vară și al mahalalelor sordide, al aromelor de odinioară, e Bucureștiul cu rime acide.